astăzi o să ne jucăm Minecraft. Hai grijă să nu mai pun mâna sonor. Adică Craftman. Hai. Am aici niște cărți, niște hărți de survival. Da, și am făcut aici o casă. What the fuck? Mi-a dat de clamă. Am aici multe de-astea. Mi-am făcut casă. Apoi, dați pe canalul meu. Am aici o casă subterană. Bă, dați pe canalul meu. Și pe canalul lui Mario. Cristian Ciobanu, că e după telefonul lui mama lui. Bă, dar... Da, și mi-a făcut aici ceva. Bă, stați Să aici, șterg bă, astea. Da, așa, mă duc eu. Așa mă duc. Am un loc, e ușa. Așa. Și mă duc aici. Băg aici facă. Așa și am și 5 de astea. Hai să-mi craftez ceva, că am 64 de astea. Hai să craftez ceva. Tot așa. Full diamond. Full diamond, da. Roșu Denis. Roșu Denis, da? E una cu roz. Da. Astăzi să ne jucăm pe altceva, nu știu pe ce. Dar o să ne jucăm și noi puțin. Stați. O să creăm o hartă. Eu sunt full diamond. Așa. E noaptea afară, hai să mă culc. Survivor asta. Na. Aici n-am. Am minat mult rău de tot. Stați un pic. Că trebuie să ies pe ăsta. Opresc un pic video. Așa vreau să mă duc aici să minez. Bă, eu am oprit video un pic. Ca să caut materiale. Da-și bă, da. Hai că prelungitorul ăsta așa lung. Astăzi ne jucăm. Sau ce este? Încărcător. Scuzați, deranjul că, na. Cu cine vorbești, bă, cu studentul? E Mario aici și mama mea. Fac filmare, mamă. Aici fac o de-asta de minat. A, uite aici. Și asta a mea de minat. O de asta de minat. Da, vreau să-mi fac și aici o căsuță. Nu știu, îmi caut zonă de casă. Caut zonă de casă, iau deci Mario, caută zonă de casă, eu fac aici o casă subterană. Păi ce mă, de ce nu fac casă subterană sub apă? Sub apă? De ce mă, tu crezi că nu e posibil? Că noi mi-am făcut 3. Știu că e posibil, că și eu am făcut o casă subterană sub apă. Da, e ușor, dar na. Trebuie să ai și zonă de aia mare. Eu fac aici o casă subterană. Poate vine un zombie să mă bată, dar am full diamond. Bă, mă dau pe plus? Ce? Mă dau pe plus? Da, te bă plus, ce pe ce vrei tu. Pe iconiță, de că iconița e bună. Ce ai? Băieți, am intrat un pic pe creativ, mi-am făcut o de-asta pe creativ. Ca să fac o casă, da, pe creativ. Eu aici fac o zonă de casă. Intră acum pe... Am intrat mai devreme pe creativ, ca să încerc să fac o casă. Și acum fac o zonă de aia de casă. Și eu vreau să fac o zonă de casă. Dați un pic să-mi iau materiale, să mă duc să-mi fac niște torte. Așa, băieți, am revenit cu tortele. Bag aici niște torte. Să vină un zombie. Mamă, dacă... Băieți, asta mult să caute tortele alea. Da. Am minat tot drumul. Am minat aici. Pe aici m-am dus să minez și m-am întors la casă. Vreau să mergem după creativ acum. Da, nu fac pe creativ. Eu doar intru să-mi fac casă de asta. Sau dacă aș juca pe creativ, sau cum mi-a rășit. Hai că mă duc aici să minez. Adică să minez, să-mi fac o dată o zonă de casă. Îți fac o zonă de casă. Nu, lasă că fac eu. Oprim și noi, că trebuie să mâncăm și noi după. Bine, pa, la mine mâncare, hai. Ne... Aia după ce mâncăm, pa. Băieți, gata, am mâncat și eu. Am revenit la zona de casă. Uitați, băieți, ce și mie. Ia uite, bă.
Și mai și mie? Ia. Frumos, frumos. Eu fac aici o casă subterană, fac o zonă, adică Eu încep pe aici, fac tot asta. tot fac tavanul mai era. Nu credeți pe cei care se dau mari că sunt full diamond, că nu știu ce. În realitate se dau pe creativ, că merge. Dar noi nu merge pe asta. Noi putem să ne dăm pe creativ să ne băgăm full diamond, dar nu suntem de ea. Noi ne dăm așa, căutăm diamante și am stat mult. Am stat mult să facem full diamond. Să ne facem full diamond. Am stat mult rău de tot. Că da. Da, și Pe ăsta al cam... nostru nu merge, ai dat? Da, am uitat. Mai aveam noi un joc, dar tot așa puteam să ne dăm, dar nu vreau. Mai bine am căutat. Am căutat diamante, că așa ne dădeam, oricum știa toată școala că ne dădeam. Și oricum, noi nu ne dăm așa. Dar nu suntem hacker. Nici nu avem cum să ne dăm pe ăsta. Pe ăsta am luat noi de ăsta care să fie, care să nu putem să ne dăm. Așa, știți cum am învățat să... Vezi, prima dată. Știți cine a arătat Denis Dronu? Cine? Mario! Ha-ha! Bă, dar știi ce joc mi-a atunci? Eu prima dată când m-am apucat de Brun, mi-a zis Codruț. Bă, uite bă ce joc, bă, să joacă toată lumea. Atunci era locul 1 în top. Da. Tu creai că atunci că e un joc de la de noob, de prost. Nu, eu credeam că e de la, de tocilar de ea. Dar acum l-am și eu. Acum, Acum mi-am făcut zona de casă. Acum ce e tocilarul? Cine este? Tu. Bine, la asta nu e de tocilar, chiar înveți și să te bați. Nu, aici înveți să faci case, mai înveți una alta. Mai am dus un level la asta. La ce? Frumos, da? Tu ce vrei să faci acolo? O casă? Să fac un de aici, o zonă de aia. De ce? Să fac aici un stadion. Știi? Gata, am înțeles. Am filmat deja de 4 minute. Și eu filmez de 7 minute. Cum mă ia? Uite. Mă, ești prost. Mă fac de că tu ești de la care joacă. Asta va dura 10 minute la mine. La mine cam puțin. Nu știu, nu o să mai duc așa mult. Da, mi-am făcut aici zona. Băieți, o să-mi fac un cont secundar care o să fie dat la giveaway. Giveaway, bă, dă-mi mie. Aici o să mă duc să caut niște... Aici mă duc să caut niște oițe. Bă, mi-a dat cred jocul, mi-a dat și filmarea. Mă să caut niște oițe, să-mi fac și eu un pat. Da, și mi-a făcut patul aici. Vedeți? Frumos, frumos, elegant, elegant. Da, și cred că... Da, și aici e o zonă așa de... de relaxare. Bă, la tine e zi? Pe Minecraft. La mine nu cred, nu știu ce, că, nu știu. Tu ești în cave. Ai căzut... Bă, dar... Paula, de ce nu vezi pe tine? Ce? Ăla în care filmezi tu cu el, de ce nu vezi pe tine? Nu știu, frate. E prost, caută diamante. Da. De la așa acolo e o zonă de asta. Da, mă, dar eu împărțesc cu ăla care filmez eu. Adică... Da, și nu vreau să-mi pun multe pe aici. Vreau să-mi pun așa 2-3 patruri. Pat și nu mai am niciun pat. Acum, băieți, dați-ne și nouă un follow pe TikTok, pe Instagram. Pat. Și încă un pat pe aici. Băieți, Da, să-ți faci și paturile astea. o să filmez cât mai des. Dar, na. Obișnuit, dar trebuie să mă joc și eu fotbal, da. Nu pot să mă joc pe fotbal că am picior rupt. Nu, da. Ia uite Și băieți de ce asta vin la el. pat am făcut aici. Băi, știți de ce vin eu la Denis? Băi, dar chiar știi de ce vin eu la tine? Ca să nu te plictisești. Ia uite băieți, ia uite bă ce m-a făcut pat aici de 20 de persoane. Da, mă, 25 de persoane. Asta e tu. Știi cum stau patul ăsta? Bombă. Dacă n-am pus bine paturile. Eu am închis filmare, băieți. Eu mi-am niște poțiuni acum.
Ce poțiuni vrei? Poțiuni. Ce poțiune? Orice poțiune o fi, să na, să întreb cine este. Da, am să Bă, la mnezi. Bă, am 10 minute. Mamă. Frate, o lăsăm pe mine. Pe mine o lăsăm. Pa, brother-lor. Mâine o să mai fac aici. Mâine o să vedeți că aici este casa. Până. Revedere, vă pup, brother-lor.